bun, suntem pe canalul lui Edi. Adică eu sunt Ioniță Daniel. Vorbește și tu un pic acolo. E în arena 1, eu în arena 3. Să-l pup. Da. Acum descrie free chest. Bă, dă să și tu Formula 0, bă. Că se aude tare rău. Da, păi... El are la legendare arată caldurile, frate. Uitați! Ce au aici? Fireball. Ce prost e ăsta? Nu, dar nu ai jucat, că le de mult. Ei, are jucător bun oricum. Pun calul ca să se enervează țiganul și pun și Baby Dragonul. Și ce? N-am calul. Pe mine nu mă interesează. Pentru că n-am eu șterg jocul, adică ce idee bună să ai să ștergi jocul. Ah. O coroană! Be, bine! Eu am multe chestii. Și bag și un giant aici. Eu bag și niște scheletoni. Vezi că când ajungi în arena 3, să vezi ce te L-am bați. bătut pe ăsta. Dar când ajungi în arena 3, La level 3 să jucăm și... Adică tu ai level o 3, să nu? jucăm, vezi. Tu ai peste. Eu trebuie să fac level 3. Tu trebuie să faci level 3 ca să faci ceva, o chestie. Da, adică... Multiplayer. Da, dacă ajungi în arena 3, poți să joci cu mine. Dacă pierd, să mă pupe Dumnezeu că nu sunt cu mine. Eu mă duc la niște ceturi să cumpăr. Nu sunt arena nici măcar și nu pot să fac ea. Bă, tu trebuie să termin până la 70 ore. Este arena mai departe. Dau un gem sau aștept 10 secunde. Ok, 10 secunde. 70 secunde. Bine. Nu dau gemul. O să jucăm și niște Minecraft. Open. Golduri. Cu chemancher. I-am spart și o baza. Chemancher, da. În sfârșit. I-am spart și o baza, ce prost. Deci nu dau gemurile. Și o să mă duc la chemă și o să-i dau ala. Nu! Nu îi dau open cu Mi-e spălgea baza. Deci nu îi dau open cu gemul. Bă, mi-e spălgea baza, ești prost. Bă, eu zic că E fac bun. la rar card. E bun. Da, deci fac așa. Pun bombița care mă, dă trebuie în ăștia. 50 de bonus. Bang. Pun și ăsta când sparge baza. Pun și skeletonii ca să nu spargă baza. Pun și Bă, tu ăsta. filmezi sau nu? A, filmezi. Vede că filmez. Și îmi sparge baza! Nu mi-a spaltă, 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 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah! Sunt salvat! Sunt salvat! Sunt salvat, bă! Sunt salvat! Bă, sunt salvat! Sunt salvat! Sunt salvat! Sunt salvat, pufu! Sunt salvat! Pune și calul! Sunt Daniel. Doamne ferește! Da, pierd, bă! Mă cheamă Daniel, nu pufu. Știu, da, pierd, nu contează! Pierd, bă! Ești nebun! Tu nu știi ce contează dacă pierzi! Nu știi ce înseamnă pierzătorul! Cine câștigă, câștigă! Dar mulți nu mă ta! Aoleu! Doamne ferește! No! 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 Daniel, ajută-mă! Spune-mi ce să pun, că mor! Pune... Sugrumă-te! Pune Sugrumă-te! Pune calul, pune calul. Sugrumă-te! N-am cum! Ți-am spus, n-am Am cum! zis când apare. A, eu am o coroană, what the fuck? Am și o coloană. Și am trecut în arena 2. A, ba nu. Tot în arena 3 sunt.
Bă, dar el o să filmeze numai când e cu mine, pentru că el o să aibă un canal mai mult de parteneriat pentru doi, știi? Da, că oricum o să jucăm în El vine echipă. vreo 6 ore la mine în fiecare zi. Bine, oricum, azi am terminat și eu temele repede, na, ce-am venit de la școală. Ai m-am terminat apucat ora teme. 3. Nu, păi ce mă, tu nu vezi că... A, da, e eu mi-am terminat temele la 2:30 și m-am apucat la 1. Și mi-am terminat destul de repede, care eu mi le termin în vreo 3 ore. Da, facem din mine 3 ore. Și o să mai film un video de Și-a omorât fata țiganul. Păi, Ce prost. jucăm, joci tu meciul ăsta și încheiem video, ok? Nu? Oricum a putut primul Că deja e meci. cam lung, are 7 minute. Da, că a durat mult când am intrat eu în meci. Cucu. Eu trebuie să-l omor pe la mare și am 3 coroane și mai sunt 13 secunde. A, gata. Bang. E ok. Păi e nu sparge prima bază. Bă, eu am 3 coroane, el 0 l-am bătut. La început e cel mai ușor, frate, să joci. Mi-a spart prima bază cu goblinii și mi-a spart-o. Deci Ce nu bună. dau gemurile, că dacă dai gemurile, pierzi. Pierzi ceva important. Așa că nu dau gemurile. Gemuri! Da. Ce? Gemuri! Gemuri. Nu gemuri. Gemuri. Bă, gemuri zici la pisici. Dă-te în mulți. Ce să aleg de aici? Dă-te în mulți lumătat. Pe care l-aleg? Că astea două sunt super bune. Bă, ia dă-te dracu că eu i-am pe toți. Op, eroină. Îl bag în locul... În ce loc să îl bag? Și mi-a spart baza. Dau use în loc de arcașele astea, nu? Da. Da, clar. Clar. Clar că pe mine m-a ajuns. Da, trebuie, o să Ce trebuiască... multă viață. Dă 325 de meci. Și mult. Wow! Și ăla. Bă, hai încheie videoclipul, haide să dăm. Camera, am văzut cu acest episod. Pa, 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 pa. Bă, trebuie să-i dai așa. Pa, pa.